Salut! Te-ai întrebat vreodată de ce temperatura plăcii video sau procesorului tău în jocurile tale preferate este foarte ridicată? Sau de ce jocurile tale se blochează destul de des sau mai rău, ai un shuttering destul de des precum vezi și acum în imagini? Ei bine, eu am răspunsul. Rămâi până la finalul clipului și o să afli cum să-ți scazi temperaturile procesorului, dar și plăcii tale video, cazul în care ai tot timpul aceste probleme. După cum bine vezi și în imagini, acestea vor scădea. Iar dacă ați sesizat procesorul și placa video că sunt prea fierbinți și vor lua foc în calculatorul vostru, ei bine, acesta este tutorialul perfect. Vom începe cu demontarea plăcii video. Totdeauna vom scoate șuruburile de pe laterala carcasei, după care vom debloca socketul GPU, pentru că este menținut întotdeauna de o siguranță. După ce am scos placa video, vom înlătura și RAM-ul, iar coolerul procesorului, deși este unul hibrid cu apă, acesta îl vom înlocui cu unul pe aer. Deoarece pompa aceasta este pe cale să cedeze, așa că am ales să înlocuiesc tot sistemul de răcire cu unul pe aer care este mult mai sigur. Pasta termoconductoare veche a fost aplicată în urmă cu 3 sau 4 ani, dar după cum bine vedeți, arată groaznic. Iar pentru îndepărtarea ei, eu am folosit un băț de urechi pe care l-am mumuiat în alcool tehnic și astfel am reușit să îndepărtez toate rezidurile de la pasta veche. Cât insistăm mai mult și curățăm mult mai bine procesorul de pasta veche, cu atât noua pastă pe care urmează să o aplicăm va face etanșarea mult mai bună noului cooler pe care îl vom instala. Iar acum încercăm să dăm ultimul retuș și după cum bine vedeți, aproape strălucește procesorul, cât de curat l-am făcut. Acesta este suportul coolerului nou, este de la Noctua, este un Chromas. Să fim sinceri, cui îi plac culorile acelea gălbejite maronii, cel puțin mie unuia nu-mi plac absolut deloc, chiar îmi displac, iar cele de culoare neagră arată senzațional, așa că bravo Noctua. Testăm și o poziție provizorie pentru cooler, după cum bine ați văzut arată destul de perfect, iar în partea de sus a carcasei voi atașa ventilator de la Corsair, care va scoate tot aerul fierbinte afară din carcasă. Iar acum vom aplica noua pastă, eu voi folosi una de la Noctua, o voi așeza în formă de X sau 5 puncte, după care voi pune și coolerul procesorului pe poziția lui. Iar apoi voi aplica și ventilatorul coolerului, iar în poziția aceasta ventilatorul va scoate efectiv aerul cald afară din carcasă, cu ajutorul ventilatorului spatele lui. Iar acum vom instala și RAM-ul. Eu am folosit un RAM de la G-Skill, un Royal Trident, la 3600 de MHz. Până acum în acest sistem erau doar 16 GB, dar acum am completat cu 32. După cum bine vedeți, arată senzațional. Există acest RAM și la 4000 de MHz, dar din păcate eu nu l-am mai găsit, așa că îl voi folosi doar pe acesta. În cazul în care nu știați, AMD-ul se bazează foarte mult pe viteza memoriei RAM, așa că cea de 3600 de MHz este o viteză optimă, spre deosebire de Intel. Iar acum vom trece la placa video. Eu personal voi schimba pasta procesorului, deoarece placa video, dacă este folosită mai mult timp, cel puțin în gaming, pasta în timp se va usca, iar aceasta va trebui înlocuită pentru a nu mai atinge temperaturi atât de ridicate. În cazul în care încă aveți garanție la placa video, vă sugerez să nu urmați acest pas, deoarece unul dintre șuruburi are sigiliul pe el, iar acest proces presupune automat și ruperea lui. În continuare voi desface absolut toate șuruburile de la placa video. Trebuie să aveți și mare grijă pentru că sunt foarte mici și ar fi bine să nu pierdeți niciunul, așa că să le puneți într-un loc sigur. Iar acum, după ce am scos sistemul de răcire de la placa video, am înlocuit pasta procesorului și am înlocuit și thermal pad-urile. După cum bine ați văzut, am uitat să filmez acest proces. Nu necesită foarte multă îndemânare, trebuie doar să-l scoateți pe cel vechi și să-l puneți pe cel nou. Și după ce am finalizat acest proces, asamblăm din nou placa video înapoi, exact cum era ca atunci când ne-am apucat de ea. Iar la final, probabil, nu își va da nimeni niciodată seama că s-a umblat în această placă video. Iar acum că am finalizat acest proces, introducem înapoi în socket placa video, apăsăm pe ea până auzim un click
o prindem înapoi cu șurub de carcasă, după care îi introducem și cablurile de curent, că altfel nu vor funcționa ventilatoarele. Totodată nici placa video nu va funcționa pentru că nu va avea suficientă energie. La această carcasă eu mai am și un mic accesoriu de la placa video, iar apoi îi voi monta și geamul de la această carcasă cu șuruburile ei. Iar acesta este rezultatul final. Vizual vorbind, această carcasă arată senzațional, chiar dacă are un cooler pe aer și nu unul pe apă. Iar acești rami sunt incredibili. Textura de cristal de pe ei arată splendid. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest videoclip. În continuare, vă aștept și cu un like și cu un subscribe și ne regăsim și în secțiunea de comentarii. În cazul în care mai aveți și alte întrebări, eu vă aștept acolo. Vă doresc o zi splendidă!